Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom face un haul jumbo, ediția de Halloween, așa că să începem! Mai întâi avem acest schelet pe care trebuie să-l încarci cu lumină, iar el va lumina noaptea și, după cum vedeți, are aici o agățătoare și poți să-l pui unde vrei. Eu cred că o să-l pun la bec, cred că o să arate drăguț. Și da. Următorul lucru, mi-am luat niște unghi false. Sunt 12 într-un set și habar n-am de ce sunt 12 într-un set. Nu putea să fie 20 sau 10? Dar, da, cam așa arată. Și da, mi-a plăcut de când le-am văzut și m-am gândit că le iau, pentru că se potrivesc cu costumul meu. Mai avem și o tabliță de carton pe care scrie Spooky. Și da, aici este un dovleac și câțiva lilieci. Și îmi place foarte mult pentru că poți să pui unde vrei, eu o să pun pe ușă. Avem aici un schelet mare. V-am prezentat celălalt micuț, iar acum vi-l arăt pe cel mare. Cam așa arată. Poți să-i îndoi membrele și capul, ceea ce mi se pare super tare. Poți să-l pui în ce poziție vrei. Și da, are aici și o agățătoare. Super drăguț! Mai am și niște benzi pe care le-am luat la reducere. Pe acesta scrie Danger, pe acesta Attention și aici habar n-am ce scrie pentru că este foarte ciudat lipit. Uitați-vă, nu-mi dau seama, dar le-am luat pentru că sunt faine, sunt foarte faine și îmi plac super mult. Dacă tot vine Halloween-ul, m-am gândit să-mi iau și o pânză de păianjen, dar nu doar pânza, ci și cu păianjen. Așa arată. M-am gândit să o pun pe pat, pentru că am un pat suprapus și, da, am să pun acolo la patul de sus și să curcă pe patul de jos. Arăta super drăguț. Yeah! Mai avem 3 pahare mici, unul transparent, unul portocaliu și unul mov. Acestea toate la Jumbo sunt, doar că le-am de anul trecut, de aceea sunt despachetate, dar nu contează. Apropo de pahare, mi-am mai luat un pahar mai mare de data asta, care vrea să arate ca un dovleac. Mie mi se pare că seamănă destul de mult. Uitați-vă ce frumos arată aici. Îmi place cel mai mult de la acest pahar. Și da, am mai cumpărat 4 lumânărele artificiale. Tot așa erau la pachet de 4, doar că v-am spus, le-am cumpărat anul trecut și de aceea am zis să nu mai cumpăr altele, pentru că le aveam pe astea. Mai departe avem un glob cu o pufniță și este negru, de aceea l-am luat ca de Halloween. Uitați-vă ce fain este. Mereu mi-a plăcut globurile acestea, pentru că, nu știu, mi se par foarte faine ca decor, să zic așa. Avem un ochi fals de cauciuc. Și da, această jucărie am luat-o mai degrabă pentru antistres, pentru că este umplută cu apă, cred, decât pentru Halloween și da. Mi-am mai luat și un creion. Aceasta este radieră, dacă vă întrebați. Și da, trebuie să-l ascult pentru că nu este încă ascuțit. Îmi place foarte mult. Are o formă ciudată, dar în același timp interesantă și faină. În categoria asta mi-am mai luat o radieră în formă de craniu. Cam așa arată. Îmi place foarte mult. În seria de ornamente am și aceste două globulețe, să zic așa. Și nu sunt chiar globulețe, uitați-vă. Este în formă de dovleac și dacă îi rup eticheta, poate fi ca o agățătoare. Iar acesta este un păianjen. Uitați-vă cum arată. Doar aceste două modele au avut. Dacă erau mai multe, sunt sigur că luam mai multe, pentru că îmi plac genul ăsta de ornamente pe care le poți pune la bec. Eu, sincer, le voi pune la bec. Am luat și o plasă pe care scrie Trick or Treat. Și
Și da, aici este un dovleac. Și da, aici pot să pun dulciuri dacă colind sau dacă nu, pun orice altceva. Am cumpărat și o baghetă din asta de magician, dar eu am să o folosesc pentru vrăjitoare. Uitați-vă ce drăguț este. Și da, nu știu de ce, dar acestea se scot. Și rămâne asta. Și da. Pentru cei care m-au urmărit până la final, vă mulțumesc mult. Iar acum vă voi arăta costumul meu de Halloween, care include această baghetă pe care v-am prezentat-o mai înainte, această pălărie de vrăjitoare cu margini roz, așa. Eu zic că și fără celelalte lucruri arăt ca o vrăjitoare. Și da, aceste unghii și bineînțeles rochia, care arată așa. Uitați-vă. Este lungă. Și da, haideți să o îmbrăcăm. Cam așa arăt pălăria, rochia și pacheta magică. Unghiile nu mi le-am pus acum pentru că nu se pot pune și a doua oară, așa că aștept până la Halloween să mi le pun. Deci, îmi place foarte mult outfit-ul ăsta. Uitați-vă. Și da, abia aștept să mă costumez așa de Halloween. Da, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Pa, pa!